rar am avut. Telefonul meu. Telefonul meu. E din carton. Și masca? O farsă. Ce? Șlag din carton? Drăguță farsă. Ok. Sunt comozi. Mă duc să-mi spăl fața și dinții. Ce frumoase sunt. Ce? Pasă de dinți din carton și periuță? Cum să spăl dinții cu așa ceva? Ok, voi sta cu dinții murdari, măcar mâinile și fața voi spăla. Ce? Să pun lichid din carton? Și nici nu funcționează. Mămica, tăticu, ce se întâmplă în casa asta? Mămica, tăticu, ce se întâmplă? Scumpa mea, bună dimineața, te-ai trezit deja? Bună dimineața. Iarăși carton? Da, tăticul nostru are grijă de sănătate. Apropo, așa este să-ți dau să mănânci. Așa, ia loc, iubită. Ți-am pregătit aici ochi și tartine, așa cum iubești tu, și ceai, nici rece, nici fierbinte. Călduț, copilare. Carton? Și aceasta din carton? Nu, mămica, eu astăzi nu mănânc. Cum nu vrei să mănânci? Să stai fără micul dejun? Poate un morcov? Știu că îți place morcovul. Ține. Carton. Nu, mămica, eu astăzi pas. Da. Ce bine mă simt după sport, am făcut sport, wow. Da, dar și am multe lucruri. Da, așa. Tăticu, tu ce faci? Lucrez, Jasmina. Apropo, Jasmina, am auzit că nu vrei să mănânci. Pot să te ajut eu? Poftim! Ador tartinele de dimineață. Mă duc să mă joc. Du-te și te joacă. Melis, tu nu știi ce se întâmplă? Trebuie să mă uit la televizor. Ce? Telecomandă din carton! Și televizorul! Serialul meu preferat. Jose Ignacio, îmbrățișează pe Rosita, te rog! Da, ai făcut aceasta! Nu înțeleg nimic. Se pare că ai reușit. Ce romantic! Așa, forma.
Da, așa, da, pas, gol, da, yeah! Mergem în căsătorie. Mirosita o cere. S-a pus pe genunchi. Hai, fotbal, campionatul mondial! Așa, da! Echipa mea preferată! Ole, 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 ole! Ole, ole! Jasmina, pulsul așteaptă. Du-te, te rog, la magazin și cumpără o pâine. Așa bani? Tu crezi când să ajungi, mai ai cât 200 de lei, dar cumperi și smântână, lapte și o bucată de cașcaval parmezan. Serios? Mămica, cu așa bani nici măcar un chibrite nu pot cumpăra. Cum? Cu 300 de lei nu poți cumpăra, Jasmina? Nu te lenevi. Încalți-te frumos și du-te la magazin. Fuguța! Of, ce să fac? Ce-i asta? De ce s-a întâmplat asta cu adidașii mei? Ei sunt din carton, dar afară este umed. Cum să-i încalți? Jasmina, prințesă, să nu-ți uiți masca de protecție. Nu o să-ți dea voie să intri în magazin fără ea. Și masca din carton. Păpușă, de ce ești dezamăgită? Tu ești fată mare, hai să te descurci la magazin. Ce a fost asta? Jasmina, ce creație frumoasă ai făcut tu! Adidas din carton? Da, adidași din... Adidașii mei! Da, sunt exact ca ai tăi! Foarte bine confecționat! Ce cuvinte asta mea așa de tare, mi-e incomodă ea. Din carton? Jasmina, și i-am te rog niște semințe pentru fotbal. Tăticule, ce-i cu tine? Ce-ai pe cap? Carton? Ce? Carton? Carton? Olguța! Vreți continuarea? Atunci haideți să dăm 10.000 de like-uri. Carton? Și aceasta din carton?